măsurători. Asta este. Acum, eu nu m-am măsurat și nu m-am măritat cu cine trebuie. Dovadă că mi-au trebuit 20 de ani ca să ajung la această, în situația în care sunt acum. Da, acum brăilenii votează pe cine consideră. Înseamnă că le-a plăcut cum a fost condusă România de o familie. Acum o să fie condusă de 2 familii sau 3 familii. De asta au murit miile de români la 1989, ca să scăpăm de o familie și ne legem cu 3. Bravo. Suntem tari. Adevărul că democrația nu prea este înțeleasă în România. Păi, dar ce asta e democrație din România? Asta este care pe care. Suntem o junglă administrativă, politică, în care e mai tare, ăla dă la oase celuilalt și ne omoară pe toți. Ăștia sunt. Adică nu ăștia suntem. Eu nu am reușit să accept asemenea situații și știți foarte bine că lupt pentru ca profesioniștii să rămână în frunte, ca oamenii de valoare să fie apreciați și știți foarte bine, poate cetățenii nu știu, eu am făcut o propunere, spre exemplu, ca să avem un cetățean de onoare, un tip extraordinar de deștept, care a reprezentat și a făcut foarte multe lucruri pentru municipiul Brăila, pe care brăilenii nu-l știu foarte bine, nici nu-l apreciază la adevărata lui valoare, care este inginerul Vasile Datcu, care este inginer, inventator, poet, prozator, constructor de nave și, mai nou, în ultima chestie acum, membru al Uniunii Scriitorilor. Este un potent om de afaceri care lucrează în agricultură. A avut în construcții, dar o firmă anume din Brăila, care nu aș vrea să-i prezint numele aici, luând toate lucrările și adunând tot ceea ce înseamnă lucrări de construcții, i-a omorât pe toți construcții. Și atunci s-a lăsat de construcții și s-a apucat de agricultură. Și a performat și în agricultură ca și în construcții. Adică un om de o valoare inestimabilă. Dacă îi citiți CV-ul și dacă citiți informarea pe care am făcut-o eu pentru a-i da acestuia un titlu de onoare acestui persoane, o să vedeți că chiar merită această titlu de onoare de cetățean de onoare al municipiului Brăila. Am avut în schimb un alt cetățean de onoare care de-abia li l-a ridicat, pe generalul Bădălan, care e condamnat la 4 ani cu suspendare. A făcut-o, a plătit-o, asta e. Doar n-am făcut-o eu și a plătit-o el. Fiecare plătește pentru ceea ce faci. Ne-a trebuit 1 an și jumătate, ca când era normal și firesc, când ești cu adevărat un om de onoare, ai primit un asemenea titlu de cetățean de onoare, să vii frumos și să-ți depui mandatul. Dom'le, am greșit, îmi pare rău, uitați, eu renunț de bunăvoie și nesilit de nimeni, mi se pare normal ca un om de onoare să facă așa. Nu trebuie să te încoțopenești, să rămâi acolo, împotriva unei chestii când presa și voi ați vorbit într-una 1 an și jumătate de când s-a finalizat definitiv și irevocabil această situație, ca să ajungă într-un final, PSD-ul, că doar ei l-au susținut și cu PNL-ul, ca să ajungă într-un final la ideea că, domnule, nu putem să ridicăm titlul de onoare când avem regulament. Mi se pare o justificare de 2 bani, dar mă rog, e ca multe alte justificări ale PSD-ului și a PNL-ului, ei fiind de aceeași gașcă, adică ei făcând parte din aceeași grup de interese, stați liniștiți că de-aia mă urăsc pe mine și pe Nazare acum tot spectrul ăsta așa zis politic, pentru că nu mai controlează PDL-ul. Deci PDL-ul în momentul ăsta nu se mai știe ce se întâmplă în interiorul PDL-ului, nu se mai duce vorba de la PDL în partea cealaltă, nu mai sunt promovați oamenii de către PDL decât pe cei care crede PDL-ul că trebuie să-i promoveze și așa am ajuns eu candidat la europarlamentare, că dacă era altă conducere la PDL, nu mă vedeați pe mine candidat la europarlamentare, din partea nimănui. Vă spun săptămâna viitoare să vă spun și cum sunt așezate pionii. Cum sunt așezați pionii pe scena politică și pe tabla de șah a politicii, așa zisei politici brăilene. O să fie interesant săptămâna viitoare. Revenind la oamenii de valoare, sunt convinsă că Brăila are mult mai mult și are foarte mulți pe care chiar ar trebui să-i promovăm și să-i facem cunoscuți pentru că merită. Da, eu am auzit că se discută în underground, desigur, probabil s-ar putea să nu fie adevărat chestia asta, dar am auzit că se spune că atâta timp cât domnul Simionescu va fi primar al municipiului Brăila, nu va fi dat niciun titlu de cetățean de onoare niciunui alt cetățean. Avem unul foarte onorabil, înseamnă, care îi acoperă pe toți. Asta nu știu dacă se poate confirma sau nu. Cert este că după un mandat și jumătate nu s-a dat niciun titlu de cetățean de onoare în acest mandat. E o certitudine. Acum, poate o să-i dea titlul lui Vasile Datcu, la propunerea mea, care merită.
Datcu Vasile, inginerul Vasile Datcu, primul prefect al municipiului Brăila, al județului Brăila. De fapt, atunci s-au acumulat două titluri, adică nu exista și primar și prefect într-o perioadă scurtă, imediat după Revoluție. A fost primul primar al județului Brăila, așa se chema, primul primar al județului Brăila, care avea și atribuții pentru județ, deci și pentru prefectură, care a pus bazele catedralei, care o vedeți acum și care se laudă toți spunând că noi suntem cei care am făcut catedrala. N-au făcut-o ei. Vasile Datcu a adus terenul și doar nu l-a adus în buzunar. A nominalizat terenul de acolo pentru catedrala așa cum este acum. Deci Vasile Datcu a fost cel care a făcut chestiile astea. Vasile Datcu a făcut schițele pentru arhivele naționale. Vasile Datcu și-a început lucrările și proiectele. Vasile Datcu a dat teren pentru nu știu ce biserică, pentru un alt cult decât cel ortodox. Vasile Datcu este cel care a pus bazele pentru o nouă construcție pentru Biblioteca Județeană. Vasile Datcu a scris foarte multe cărți. Vasile Datcu este un om de o mare valoare și de o probitate morală extraordinară și merită să fie cetățean de onoare al municipiului Brăila. Dar rămâne de văzut. Da. Vreau să vorbim un pic și despre ce se mai întâmplă în plan local. Însă înainte, pentru că am găsit mesajul în telefon, aș vrea să le arătăm și telespectatorilor despre ce vorbeam mai devreme cu acel mesaj când v-am întrebat eu dacă este legal sau nu o astfel de abordare în campanie. Da, l-am primit și eu, v-am spus, l-am primit și eu. Cred că e vorba de același lucru, să votăm un candidat al unui partid. Da, nu, lasă telespectatorii să vadă despre ce este vorba. Acum o să putem să spunem mințim poporul cu tractorul, numai cu televizor, da. Se găsește rime, nu e problemă. Și nu. Asta e situația, nu trebuie să faceți în emisiune reclamă la ăștia cu tractorul, la mine în emisiune, că nu e cazul. Faceți pe emisiunea lor, că au și ei, o să vină și ei. Nu vin la... Nu vor să... Deci... interesant. Dar eu personal nu... Acum e mai ieftin să trimiți niște SMS-uri probabil decât să vin într-o emisiune, da? Mie mi se pare un pic ilegal, pentru că nu știu dacă este ilegal, de-aia v-am și întrebat pe dumneavoastră, pentru că atât timp cât numărul meu de telefon nu este public, nu înțeleg de unde se face rost și sunt deranjată. Când îți asumi așa ceva, când îți asumi această... Pentru că acolo nu cred că este un număr de telefon, este un număr foarte scurt. Cineva care... Așa, eu, spre exemplu, am primit un SMS din ăla și am vrut să răspund că eu votez cu Simona Drăghincescu, ca multe 20.000, așa, și... ca mulți alții, adică în jur de 20.000 care votează cu PDL și cu Simona Drăghincescu, și nu mi s-a dus mesajul. Deci nu primesc... Probabil că este blocat pentru intrare. Este blocat, deci este setat numai ca să primească... Să trimită mesaje și nu să intre, da. Așa, nici de cum să primească SMS-uri sau să meargă mai departe. De fapt, uite, scriu aici, votați Simona Drăghincescu. Unde e camera? Cred că e acolo. Dar o să vină și camera. Uite aici, votați Simona Drăghincescu. Foarte frumos scrie, să știți. Poziția 1 pe buletinul de vot. Cel mai simplu, așa este, votați Simona Drăghincescu, votați echipa PDL, votați poziția 1 pe buletinul de vot. Revenind la ce spuneam mai devreme, la ce se mai întâmplă în plan local, am văzut că sunteți foarte apreciată de către brăileni. O pot constata și dacă urmăresc pagina dumneavoastră de socializare. Da, și sunteți chiar chemată de unii brăileni să li se alăture dumneavoastră în campanie și doresc să meargă cu dumneavoastră prin oraș, prin județ. Este pentru dumneavoastră această apreciere a cetățenilor, vă dă curaj, este o mândrie sau din contră vă încarcă cu foarte multă responsabilitate? Ei, cu responsabilitate mă încarcă ei din 2008, adică responsabilitatea a fost foarte mare și eu nu mă sperii, dar este o greutate pe umerii mei extraordinar de mare și mă obligă să devin mai responsabil decât am fost până acum. Și vreau să vă spun că numai de vreme de ieri am fost în campanie în Brăilița și nu mai vorbesc despre când am fost pe strada Mărului, dar o doamnă care am găsit, m-a copleșit ce am văzut. O să vă povestesc și de dânsa. Și am găsit la o femeie, ne-am oprit la poartă, ei ne-au chemat, veniți lângă noi, ne-am dus, m-au pupat, nu știu ce, și am vorbit câteva chestii și la un moment dat a zis, stați așa puțin. Și ce credeți că a adus de acasă? S-a intrat în casă, ce credeți că a adus? A adus o poză de-a mea din campania din 2008.
Deci din 2008 acele persoane au înțeles mesajul pe care eu l-am transmis. Din 2008 oamenii aceia mă votează și au încredere în mine și sunt dezamăgiți că de tot au votat și nu s-a întâmplat nimic. Faptul că sunt aici în fața lor și faptul că sunt în Consiliul Local reprezintă că votul lor n-a fost degeaba. Reprezintă că prin intermediul meu au ocazia să afle ceea ce se întâmplă în municipiul Brăila, pentru că până să fiu eu în Consiliul Local, toate ședințele de Consiliul Local nu durau mai mult de jumătate de oră, indiferent numărul de puncte de pe ordinea de zi. Adică se citea, toată lumea funcționa ca un ventilator, votăm da, nu, da, uite așa mergea, da, era o ventilație extraordinară acolo, nu existau hotărâri de Consiliul Local care să fie respinse, nu existau hotărâri de Consiliul Local cu discuții, nu existau nicio hotărâre de Consiliul Local cu semne de întrebare. Din iunie 2012 nu există ședință de Consiliul Local care să fie mai scurtă de o oră și jumătate. Deci nu există. Există, din câte sunt puncte de pe ordinea de zi, cam un sfert, dacă nu și cam 25%, 20-25% sunt proiecte cu discuții, cu dedicații pe care eu uneori le votez, dar niciodată nu o să mă vedeți că votez o chestie care mie mi se pare ilegal, dar votez anumite chestii la care punctez niște lucruri și îi rog să facă niște modificări. Așa că votul lor nu este în van, votul lor este și eu îi reprezint cu demnitate și onoare în Consiliul Local, mi-am făcut treaba în Consiliul Local, n-am niciun aranjament cu nimeni, am refuzat toate aranjamentele care mi s-au propus, pentru că probabil vă dați seama că mi s-au propus și mie niște aranjamente, n-are rost să le enumăr aici că nu reprezintă nimic pentru mine, n-au reprezentat nimic pentru mine, n-a reprezentat nimic pentru familia mea, nicio propunere, nicio chestie, toate propunerile pe care le-am făcut și le voi face, toate atitudinile și luările de poziții, tot ceea ce se va întâmpla în municipiul Brăila și de acum încolo ca membru PDL, vă garantez că vor reprezenta numai interesul cetățenilor. Vă garantez că vocea brăilenilor se va auzi la Bruxelles, cum nu s-a auzit niciodată, și se va auzi la București, prin intermediul deputatului Alexandru Nazare, cum nu s-a auzit această voce a brăilenilor niciodată. Am avut discuții și eu personal cu domnul președinte Vasile Blaga, am avut discuții cu domnul Stolojan, am avut discuții cu doamna Macovei, am avut discuții cu Marian Jean Marinescu, care mi-au promis și sunt convinsă că nu or să scape. Ei au înțeles că nu or să scape foarte ușor de mine, așa, că vocea brăilenilor și interesul lor va fi reprezentat cu demnitate la Bruxelles, prin intermediul Partidului Democrat Liberal și prin mine, pentru că eu voi ține legătura cu aceștia la București și la Bruxelles. Iar eu când am făcut o promisiune și publică, nu mai zic de orice promisiune care fac, merge bine, merge prost, asta e, am semnat, am făcut, am vorbit, merge până la capăt. Bine, rău, asta am vorbit, asta am spus și asta fac. Cetățenii se plâng că de multe ori candidații merg să vorbească cu ei doar în campanii electorale, în rest nu-i mai văd la ochi după cum se spune. Până acum nu a fost cazul Simonei Drăghincescu. Da. Dacă ajungeți în Parlamentul European, mai veți avea timp să stați de vorbă și cu brăilenii? Și dacă ajung și dacă nu ajung în Parlamentul European, brăilenii vor fi reprezentați la Bruxelles, ca să fie foarte clar. Cert este că nu cred că există vreun politician din România, nu numai din Brăila, care și-a dat numărul de telefon mobil și la care răspunde, pentru că mă sună oameni și nu le vine să creadă că eu răspund la telefonul de pe cartea de vizită pe care am dat-o. Să fie probabil un asistent, o secretară, ca să preia mesajele. S-ar putea ca la un moment dat, foarte ocupată fiind, sau așa, să mai răspundă și altcineva. Dar nu se așteaptă ca eu să-i resun, adică sună telefonul, eu nu pot să răspund și să-i resun. A fost cazul ieri unei doamne, care dacă se uită în seara asta la televizor, vreau să vă spun că a fost spus doamnă. Vă dau cuvântul, este o persoană cu handicap care m-a rugat să o ajut ca să-și facă și-a vândut un apartament care era la etaj, pentru că nu mai poate să meargă din cauza unei boli care a intervenit în viața ei și au vândut apartamentul de la etajul 2 și s-a mutat la parter și dorește să-și facă o rampă ca să poată să intre în casă direct din stradă. Este foarte, nu poate, toată lumea îi pune numai piedici, ca și cum am fi nu numai răi, nu înțelege de ce atâta răutate și de ce atâta rea intenție din partea autorităților, pentru că este foarte ușor să faci acest lucru, să ajuți această persoană. Se pare că cineva i-a dat numărul meu de telefon, tot o persoană cu handicap pe care eu am ajutat-o foarte mult și pe care n-am trâmbițat, cum zic unii, cum fac unii când
fac și ei așa odată și toată lumea trebuie să știe că au făcut ceva. Eu am făcut foarte multe lucruri bune și nu le știe nimeni pe alea care le-am făcut. Ce am făcut? Unele chestii se văd, altele nu se văd. Așa? Și care mi-a spus că este prima dată în viața ei, când vorbește cu o persoană publică despre o problemă de a ei personală și care, după ce vorbește odată la telefon sau sună, persoana respectivă o sună și spune că o să-i facă o vizită, că o să vină până la ea și că o să încercăm să rezolvăm. Am rugat-o să mă mai sune odată, dacă se uită în seara asta la televizor, o mai rog să se mai uite, să mă mai sune încă o dată ca să pot să merg, să vedem care este situația și ce putem să facem ca să fie ca să pot să o ajut să facă această rampă de intrare în apartament direct din stradă. Pentru că tot vorbim de cetățeni, știu că ați avut la un moment dat un episod emoționant cu un tânăr venit de afară. Da. Care în momentul în care ați discutat cu el a început să plângă. Spuneți-ne exact care erau supărările lui și cum ajutați dumneavoastră tinerii și cum veți ajuta tinerii. Da, așa este. Eram pe strada, cred că Miorița, care e paralelă cu Călărașul, nu? Imediat după blocuri, da. Și eram la un colț de stradă și ne-am oprit, m-am pupat, mi-a zis că mă știe, că tocmai se întorsese nu chiar tocmai, de vreo câteva luni se întorsese din străinătate unde lucrase și nu mai vrea să plece afară, că a spus că este foarte greu, nu ca și muncă. Muncă muncește și aici, dar că ar vrea să facă ceva în România, să nu mai plece, că este dor de familie, de părinți, de copii și așa mai departe. Și în momentul ăla a început să plângă și a spus: doamnă, nu credeam că vrei să vii cu bani în Brăila. Și nu e singurul care îmi spune lucrul ăsta și vrei să faci ceva și ai numai piedici, când toată lumea vrea numai să te amendeze, toată lumea vrea să te păcălească și toată lumea vrea să-ți ia afacerea sau banii. Nu e singurul care îmi spune lucrul ăsta. Și a spus: n-aș vrea să mai plec, aș vrea să rămân în Brăila pentru că vreau ca să trăiesc aici. Aici este casa mea, aici este țara mea, aici sunt prietenii mei și aici este sângele meu unde trăiesc. N-ai cum să îi convingi pe aceștia atâta timp cât 24 de ani, nu că n-ai cum, îi conving pe ei când le spun că tot ceea ce se întâmplă în Brăila se întâmplă doar pentru că fondurile publice existente în acest moment sunt foarte prost gestionate și direcționate numai către anumite firme. Pentru că în realitate o repet cu toată responsabilitatea și v-am dat exemplu fântânii cât o roată de bicicletă care a costat o sumă inimaginabilă, deci o fântână și un boost care trebuiau să coste până într-1 miliard amândouă, așa, au costat amândouă 25 de miliarde, sunt sume care sunt direcționate către 1, 2 sau 3 firme. În momentul acesta, locurile de muncă sunt extrem de limitate. Dacă licitațiile și fondurile publice existente, deci nici măcar nu trebuie să ne obosim să facem, nu mai spun că poți să mărești cantitatea de fonduri existente mult mai mult, ca să poți să mărești numărul de firme, ca să faci licitații. Deci numai cele existente, dacă licitațiile ar fi făcute corecte și ar fi sumele licitate, ar fi cele reale, s-ar face corect, atunci numărul de firme nu numai că s-ar dubla, cred că s-ar fi de 5-6 ori mai mare. Vreau să vă spun și vă spun cu toată responsabilitatea și românii știu asta, poate brăilenii nu știu că poate nu citesc anumite presă centrală sau nu se uită la anumite televiziuni care au făcut publică această declarație a președintelui Curții de Conturi a României. Deci președintele Curții de Conturi a României, domnul Nicolae Văcăroiu, membru de marcă a PSD, care a fost președintele Senatului, deci o persoană cu o greutate inimaginabilă în România, a spus că în România, deci care deține toate informațiile vis-a-vis de ce înseamnă cheltuirea banilor publici, pentru că Curtea de Conturi a României, împreună cu camerele de conturi de la județ, dețin toate informațiile vis-a-vis de modul cum sunt gestionați banii românilor. A spus că în România se fură prea mult. A spus că în România nivelul furturilor este de 60%. Este inimaginabil ceea ce spune și inacceptabil ceea ce spune președintele Curții de Conturi a României, membru PSD. Nu pot să spun că acesta a fost pus de către PDL, de Băsescu, de Antonescu, de cine naiba mai știe. Deci Nicolae Văcăroiu a fost dintotdeauna un profesionist. Se știe unde a lucrat Nicolae Văcăroiu înainte de 1989. Faptul că el a ales să fie la PSD a fost alegerea doctrinară pe care acesta și-a ales-o, dar în profesia pe care acesta a avut-o de economist și el a lucrat la planificare înainte de 89, dacă nu mă înșel, la Consiliul Național al Planificării, CSP se chema, ceva de genul ăsta, Consiliul Superior al Planificării, nu știu exact, ceva de genul ăsta, un profesionist în materie, Nicolae Văcăroiu, a spus acest lucru. Este inimaginabil. Același lucru se întâmplă și la Brăila. Deci în momentul în care
fondurile publice existente. Ei nu vor să acționeze, să atragă fonduri europene, pentru că fondurile europene nu sunt controlate la Camera de Conturi și nu sunt controlate la nivel național, sunt controlate la nivel internațional. Oamenii aceia care sunt plătiți de la Bruxelles, care se regăsesc în organismele de control, cum este OLAF-ul, în momentul acela n-au sorți de izbândă, pentru că, așa cum, și vă dau exemplu, Bulevardul Dorobanților. Bulevardul Dorobanților, procesul nu s-a pierdut pentru că s-a pierdut în instanța supremă pentru că a uitat ăla să se ducă să facă recursul. Dar nu a uitat să facă recursul că a dat foc la documente. N-a dat foc la nicio document. Dovadă că Nea Rândunică, care a fost agentul de la Poliția Comunitară, care a fost cel care a scris procesul verbal, așa zisul proces verbal, fisul a ajuns șef la TSD. Este o relație biunivocă între serviciile făcute și recompensele date. Procesul cu Bulevardul Dorobanților s-a pierdut pentru că cei care au controlat gestionarea fondurilor au spus că în caietele de sarcină au fost trecute clauze abuzive care au avantajat o anumită firmă. Nu are rost să facem discuții, pentru că, de fapt și de drept, nu este vinovat cel care cere, este vinovat cel care dă. Iar cel care dă este administrația publică implicată. Niciodată nu va fi vinovat un agent economic, din punctul meu de vedere, care face o ilegalitate sau face o ilegalitate, care face ceva greșit într-un caiet de sarcini, pentru că caietul de sarcini nu l-a făcut societatea X. Caietul de sarcini l-a făcut autoritatea publică implicată. Aici este buba în România. În modul de gestionare a fondurilor existente și a celor care sunt venite și la Bruxelles. Bruxelles ne dă bani, foarte mulți, dar să gestionăm corect și în folosul cetățenilor. Nu o să vedem niciodată bani de la Bruxelles dacă nu gestionăm corect aceste fonduri. Concluzia mai multor discuții pe care le-am avut și cu dumneavoastră, dar și cu alți reprezentanți ai unor partide politice, se pare că la Brăila există o mare corupție. Poate Simona Drăghincescu... Deci corupția la Brăila este direct proporțională cu starea de sărăcie. Ca să ne fie clar. Cu cât sărăcia este mai mare, cu atât corupția este mai mare. Cu cât starea de sărăcie este mai mică, asta înseamnă direct proporțional. Că poate unii nu ar fi știind ce înseamnă în matematică direct proporțional. Cu cât ceva este mai mare, cu atât lucru care se compară este mai mare. Cu cât comparația este, la ce ne comparăm, la ce ne raportăm este mai mic, cu atât comparația este mai mică. Deci cu cât corupția este mai mare, starea de sărăcie este mai mare, să știți că acolo este multă corupție. Cu cât starea de sărăcie este mai mică, acolo nivelul corupției flagelul corupției este foarte de-abia existent. Deci niciodată, nu Drăghincescu Simona și nici PDL-ul nu va reuși ca să stârpească corupția. Corupția și aranjamentele există în toată lumea. Dar există un nivel controlat, există un nivel controlat care în țările civilizate nu depășește 5-6%. Există o instituție abilitate care fac lobby, care se cheamă instituții de lobby, care fac lobby înseamnă că te duci și prezinți ceva și încerci să obții ceva pentru un grup pe care tu îl reprezinți. Adică vrei să obții o lege care e favorabilă industriașilor de carne și te duci acolo, aceștia te plătesc și tu te duci și motivezi și prezinți de ce trebuie să apară legea X pentru industria și de carne, sau pentru comercializanții de benzină, sau pentru ce vreți dumneavoastră, sau pentru persoanele cu handicap. Deci există instituții de lobby. Deci acolo interesul unora este reprezentat, este plătit, este impozitat. Există și corupție, numai că acolo chiar și mica corupție care există pe peste tot este sancționată drastic și în momentul în care există un mic semn de întrebare, cel care are asupra lui această titulatură de corupt, mic sau mic, nu mai zic de mare, că mare înfundă pușcăria imediat. Așa? Acela își prezintă demisia, se duce, nu mai știe nimeni de el, nu mai vine altul care e curat. Și ne aducem aminte numai departe de Parlamentul European, în care Adrian Severin, au fost 3 într-o situație similară, în care Adrian Severin cu încă 2 europarlamentari au fost acuzați de trafic de influență și că iau bani pentru influența pe care vor să cumpere influență, care urmează să voteze sau să prezinte anumite legi în Parlamentul European. Ceilalți 2 nici nu a început bine scandalul de corupție și ei au și plecat din Parlamentul European. Numai al nostru a rămas acolo încoțopenit și înfipt, parcă ziceai că îți bătuți în cap. Și PSD-ul nici măcar nu l-a dat. L-a dat afară într-un final, când au început urmărirea penală în România împotriva lui. Da? Mă rog, asta este România. Ei nu știu ce înseamnă instituția demisiei, ei nu știu ce înseamnă nimic din ceea ce înseamnă demisie atunci când consider că nu te mai regăsești undeva sau când consider că dacă asupra ta planează o discuție și poți ca să
și știi că există niște semne de întrebare cu documente dovedite. Nu așa cum a fost la adresa mea ani de zile. Mi-au zis să-mi dau demisia când m-au filmat ei că a tăiat un amărât de angajat un cal care era bolnav și trebuia sacrificat oricum și care a făcut în conjurul lumii și al țării, făcându-ne de râs pe tot orașul. Pentru că am tăiat un cal bolnav care murea oricum în niște chinuri îngrozitoare, pentru care eu am plătit amendă și știam că aia este doar contravenție și nu este o faptă penală, așa, și care să-mi dau demisia. Dar de ce să-mi dau demisia eu? Eu n-am greșit cu nimic, eu am făcut economie la serviciul meu, pentru că în loc să plătesc 2 miliarde pe carnea de cal, ajungea doar 4-500 de milioane, cetățenii care aduceau animale bolnave, primeau și ei temirce și mai nimic acolo, dar nu rămâneau cu buza umflată, animalul nu suferea când era sacrificat, pentru că altfel ar fi murit în chinuri groaznice, avea recomandarea medicului de a fi dat spre hrană, spre grădinile zoologice, deci pur și simplu mi-am luat asupra mea situația în care eu știam că sunt pasibilă de pedeapsă, dar era o contravenție, știam, dar am pus în balanță avantajele acestei contravenții și dezavantajele. Nu m-am așteptat niciodată ca să existe în Brăila asemenea ticăloși care să poată să facă de râs un oraș întreg pentru un cal bolnav. Mizerabil. Deci niște mizerabili, pentru că eu știu că în spatele acestei mizerii din 2009 a fost, de ani și n-am mai călcat la zoo din 2009, a fost PNL-ul și PSD-ul. Ca să fie clar, stimați telespectatori, cine ne-a făcut de râs numai ca să mă termine pe mine. Într-adevăr, atunci pot să vă spun că am fost la un pas ca să clachez. Cei 2 oameni implicați au clacat amândoi, nu li s-a întâmplat nimic, unul s-a îmbolnăvit între timp și a mai revenit, vai de capul lui cum și-a revenit, dar celălalt plângea, să scula noaptea plângând în somn până s-a liniștit, până când i-am spus, Nea Stane, mă cresc pe cuvânt că dacă cumva ți se întâmplă ceva, eu mă duc în instanță și spun că eu ți-am dat, cu toate că nu eu am fost vinovată, dar eu voi lua asupra mea tot ceea ce s-a întâmplat. S-a uitat în ochii mei și mi-a spus da. În momentul ăla omul ăla s-a liniștit. Nu s-a întâmplat nimic, a primit o amendă și s-a terminat, pentru că procurorii au fost foarte corecți în acea situație. Și în toate situațiile, în ceea ce m-au privit, în ceea ce s-a întâmplat cu mine, cel puțin până acum, de acum încolo nu știu cum or mai fi când o veni USL-ul ăsta la putere, dar cel puțin în ceea ce mă privește procurorii, n-am ce să le reproșez. Deci justiția funcționează. Și nici organele de cercetare penală. Asta cu justiția, orice pădure are și uscăturile ei, dar a funcționat în anumite situații. La Concordia n-a funcționat. Ați rămas... Da, o să funcționeze, vă garantez eu. Ați rămas, cred, cu un regret vis-a-vis de Piața Concordia. Păi cum să nu rămân cu regret? Să rezolvați nimic. Da, cum să nu rămân cu regret când eu știu câți bani s-au pierdut și că totul putea să arate altfel? Cum să nu rămân în regret când cineva care nu are niciun drept încasează niște bani care nu-i merită, n-a făcut nimic, pentru că eu sunt de acord ca fiecare să încaseze banii pe care îi merită. Cum să pot să fiu eu de acord ca unul să încaseze pe niște bunuri publice care dumneavoastră, toți cei implicați din municipiul Brăila au plătit taxe și impozite și s-au făcut bunurile alea din banii lor. Și ăla le folosește cu 6 milioane pe lună. Păi nu-mi vine să-i crăp capul, ce părere aveți? Cum să pot ca să accept așa ceva? Cum să pot să accept așa ceva? Când eu am plătit ca cetățean, ca brăilenilor să le fie mai bine și le este bine unor persoane care n-au nicio calitate. Că dacă banii încasau amărâții aia de proprietari, eu m-am întâlnit cu proprietari în 2006 și le-am spus, domnilor, faceți cea mai mare greșeală din viața dumneavoastră. Aveți posibilitatea să trăiți până la adânci bătrânețe extraordinar de bine. Veți avea niște bătrâneți fericite. Și au bătut joc de ei, le-au dat 500 de milioane la toți. Și ei încasează 8 miliarde pe an. Deci cum să nu mă deranjeze chestia asta? Când eu știu că municipalitatea și APT-ul au pierdut 1 milion de euro. 1 milion de euro care puteau să fie a lor să facă ceva. S-au cheltuit un alt $1.000.000 ca să facă bunurile alea. Deci am pierdut 2 milioane de euro. 2 milioane care i-am plătit și 2 milioane care nu i-am încasat. Adică 4. Că așa fac evreii când judecă o afacere. Da? Nu interesează pe nimeni. Pentru că unii încasează lunar din cele 6, 7, 800 de milioane care se încasează în Piața Concordia și bagă bani în buzunar. Le spun în toată România, nu există persoană fizică care să poată să facă piață. Dom'le, înțelegi că nu există? N-are cum să obțină autorizațiile din punct de vedere legal. Ca persoană fizică stampă pușă nu poate să obțină din punct de vedere legal nicio autorizație. Cum funcționează ăla ca piață acolo? Cum încasează ăla 8 miliarde pe an? Nu se sesizează nimeni?
Cum încasează? Că el nu are nicio autorizație sanitar-veterinară, că din punct de vedere sanitar-veterinar, al DSP-ului, ce vreți voi pe lumea asta, în afara faptului că cred că ar plăti niște impozite